Un hotel din centrul capitalei, din categoria clădirilor noi și vechi, care pune în discuție dezvoltarea orașului în țesutul tradițional, negocierea limitelor între trecut și viitor. Proiectul este un posibil răspuns la întrebarea dacă noul și vechiul pot coexista armonios în peisajul urban contemporan. Carmen, felicitări încă o dată pentru concursul anualei și proiectul tău, proiect care a fost jurizat de un juriu internațional, a primit evident laude, dar au fost și niște discuții aprinse. Pentru că tu, prin proiectul pe care l-ai făcut, faci ceea ce devine din ce în ce mai dificil în București. Să faci comunicarea dintre vechi și nou. Așa că aș vrea să ne povestești un pic ce a însemnat acest proiect, cum a început el și cum ai realizat această mediere dintre cele două forțe. Pentru mine genul ăsta de proiect e un proiect din categoria nou și vechi, care pune în discuție dezvoltarea orașului în țesutul tradițional și negocierea limitelor dintre nou și vechi, între trecut, viitor. E clar că orașul se dezvoltă și lucrul ăsta nu poate fi oprit. Din păcate, în București sunt foarte multe case vechi, foarte multe părăsite sau părăsite în mod special. Și orașul s-a dezvoltat extrem de haotic în ultimii 30 de ani și printre casele astea au apărut turnuri, clădiri masive de sticlă, clădiri care nu au respectat niciodată cerințele unei zone protejate. Poziționat într-o zonă eclectică arhitectural, printre clădirile vechi și noi, într-o varietate de scară cum numai Bucureștiul poate să ofere, Apart Hotelul este o prezență discretă de scară redusă. Cum ai considerat tu de cuvință să faci această comunicare, acest compromis între nou și vechi, această relație, în așa fel încât ea să fie cât mai armonioasă cu putință? Deci, în primul rând, volumul nou, volumul modern, este mult retras față de aliniamentul clădirii și cred că este un lucru foarte important pentru că nu sufocă clădirea veche, îi dă spațiu să respire. Ăsta e un prim element de negociere. Iar ca imagine am ales un volum cât mai simplu, mai minimalist, cu finisaje ușor mediteraniene, în culori bej, crem, combinând piatră de Vrața cu placări de fibrociment și, evident, tencuiala casei vechi. Un volum alb și simplu se ridică deasupra unui postament de piatră care se naște printre zidurile casei vechi. Din casa veche au fost păstrate elementele valoroase, fațadele principale și cupola cu iz oriental. Volumul casei vechi este aliniat la stradă și rămâne ca un volum de primire, adăpostind recepția și lobby-ul, iar zona de cazare se ridică în spate, retrasă mult față de aliniament. E foarte greu să faci o clădire într-un asemenea sit când ai de-a face cu o casă existentă veche, o casă care este aproape prăbușită și pe care nu o poți salva. Nici nu e o casă atât de valoroasă să fie salvată în sine, să trăiască doar prin funcțiunea de locuință. Sau... Casa pe care ați găsit-o era o casă deja aflată în paragină? Era o casă în paragină unde planșeul era prăbușit, podul era prăbușit, practic se păstrau zidurile astea pe care le vedeți și pe care le-am păstrat și restaurat. Mai avea o anexă în spate cu niște magazii, dar era distrus, era în colaps. Investitorul, deci clientul meu, vrea să facă aici un apart hotel pentru că locația e potrivită pentru așa ceva. Un apart hotel cu 5 etaje, 25 de unități. Deci aveam pe de o parte această cerință, această necesitate și clădirea asta veche, existentă. 3 finisaje majore definesc volumele: tencuiala tradițională a casei vechi, zona de piatră de vatră care creează o discontinuitate la nivel de finisaj între nou și vechi și placarea cu fibrociment alb a volumului din spate în consolă. Plăcile de fibrociment alb simple sunt intercalate cu plăci de fibrociment riflate care marchează poziția planșeelor, iar liniile balustradelor preiau și continuă liniile de riflaj. Am observat o legătură cromatică între partea veche și partea nouă. Și nu doar o legătură cromatică, cât și prezența acestor elemente ondulate din fațada veche. E posibil să fie avut vreo legătură cu elementele ondulate pe care le găsesc în partea veche?
Da, oarecum au fost mai multe motive pentru elementele curbe. În primul rând, stabilitatea structurală a unei balustrade curbe e mult superioară uneia drepte, deci rezolva odată o problemă de structura balustradei în sine. Apart hotelul adăpostește 24 de unități de cazare de tip studio, fiecare cameră fiind dotată cu o zonă de dormit, o chicinetă și un loc de luat masa. La ultimul nivel, nivelul 5, sunt poziționate 4 duplexuri cu zona de dormit la etaj. Din cauza spațiului redus, unitățile au rezultat cât mai organic, diferit între ele și atipice pentru un imobil cu funcțiune hotelieră. Având în vedere că terenul are o lățime de 12 metri pe 30, Da. în aceste limitări, cum ai organizat planul în așa fel încât să răspunzi la numărul de locuri de cazare pe care și le dorea clientul? Da, asta a fost destul de dificil și, practic, având aceste limite, camerele au rezultat destul de organic și sunt diferite inclusiv de la un etaj la altul, ceea ce e destul de atipic pentru un hotel, unde ți-ai dori să ai camere la fel. Da, practic, ele au rezultat în organicitatea asta. Am încercat să ne organizăm în jurul inclusiv a elementelor structurale, pentru că având un volum ieșit în consolă, automat aveai un stâlp în cameră și atunci îți rezultau tot felul de spații mai atipice, dar eu cred că tocmai din limitările astea și din organicitatea asta au rezultat niște interioare foarte interesante ca și conformație. Arhitectura fațadelor este una a detaliilor și a umbrelor, create din riflaje, balustrade și balcoane franțuzești. Arhitectura interiorului este una a detaliilor și luminii lăsate să pătrundă prin alternarea golurilor fațadei, când ample, când înguste.